Hai să discutăm despre cum poți să extraverifici o mașină atunci când vrei să o achiziționezi, o mașină second hand. Bine ați venit la Stax Info, un fel de știrile serii cu Daniela Esca, aici în prim plan. Da, regia, da, se aude perfect. E primul episod ăsta? E primul, nu? Nu e primul, e al doilea. Bun, al doilea episod, încă testăm aparatura, am aici un satelit care mă deranjează, dar am și șapca asta nouă care o punem pe shop? O punem pe shop la Stax, încă nu știm. Totul e în teste, totul e. Da? Se vede? Se numește și cu bac și fără bac, tot ce fel de tir mă fac. Șapca așa se numește, am scos-o de vară cu plasă, dar hai să discutăm despre cum poți să extraverifici o mașină atunci când vrei să o achiziționezi, o mașină second hand. Le povestesc sau? Nu, nu le povestesc, nu? Bine, mă, hai să-i lăsăm așa, să nu le zicem. Vă mai țin aici, fii atent. Avem un mic parteneriat cu băieții de la Car Vertical, un site în care tu poți introduce seria de șasiu și ei îți pot arăta un raport complet despre mașină, dacă a fost furată, dacă are înregistrate incidente, accidente, datele despre revizii și kilometri reali. Nu riscați, verificați vehiculul înainte de a-l cumpăra. Aflați dacă vehiculul a fost deteriorat, verificați dacă este real kilometrajul, consultați arhiva foto, verificați țările, tot ce vedeți aici prezentat pe ecran. Cum funcționează e foarte simplu. Cea mai convenabilă metodă de a detecta de la distanță frauda. Hai să vedem. Avem aici, de pe un site, aleator am luat acest Audi A5, l-am găsit, ne interesează, îmi cer scuze, ne interesează mașina. Hai să vedem ce ne spune Car Vertical despre ea. Bun. Verifică mașina. O să discutăm și despre cât costă verificarea unei mașini. Momentan, haideți să vedem ce am descoperit despre acest Audi A5. Se caută aici istoricul, unde a fost înmatriculat prima dată, dacă a fost raportat furat sau cu incidente în alte țări, înregistrările din service, ce intervenții a avut mașina, dacă a avut pe partea de caroserie, tinichegerie. Durează ceva, e din cauza Bun, Audi A5 coupé, motor 3 litri, an de fabricație 2008, țara producătorului Germania, cutie de viteze manuală. Evaluare car vertical 5.2, adică 4.6 în ceea ce privește accidentele, 4.1 km parcurs, 7.0 ca și model. Pe verde, după cum se vede, coborâm fotografii, noi am descoperit vehiculul. Bun, astea sunt pozele din anunțul de vânzare. Ne spune aici că am avut două daune, una în a 6-a 2013 și una în a 5-a 2010. Prima din 2013, valoarea reparației sau nu se știe dacă s-a reparat la reprezentanță sau nu. Și cea de-a doua reparație. Mergem mai departe. A fost la reducere. A fost la reducere mașina, într-o promoție, probabil, când a fost achiziționată. 2019 a fost la reducere în România, nu înțeleg. Sau, da. 2013 a avut un accident, 2010-2008 a fost înmatriculată în România. Vehicul furat, țările în care a fost verificată, nu apare ca și cu probleme de genul ăsta, 195.000 de kilometri, intrări în service. Le vedem pe toate. Am ajuns la kilometri parcurși, unde avem 187.100 de kilometri, ne spune Car Vertical în data de 18.04.2019. Evaluare spune că este foarte ușor de vândut mașina, adică e pe verde, e ok, o recomandă cu drag. Car Vertical ne arată unde este localizată seria de caroserie, dacă vrem să o verificăm fizic pe mașină, și ne recomandă să fim atenți la cutia de viteze S-Tronic, dar nu e cazul pentru această mașină pentru că e cu cutie manuală. Probleme cu sistemul AdBlue la motoarele TDI. Motorul 2.0 TDI prezintă defecțiuni, nu e cazul că e vorba de 3 litri aici. Unor transmisia eco se întrerupe în timpul accelerării, ducând la pierderea de putere. Cam asta recomandă Car Vertical să verificăm la această mașină.
Ni s-au arătat intrările în serviciu, ce s-a schimbat, când trebuie să mergem următoarea revizie 195.000 de kilometri, în ce țări s-a verificat mașina dacă a fost furată și ce incidente, daune au fost asupra mașinii găsite, fotografiile din anunțul de vânzare și datele principale. Despre asta este vorba. Cei de la Car Vertical spun că rata de succes a site-ului este de 39% din toate căutările. Mi se pare super, super fair. O căutare costă în jurul a 69 de lei. Dacă vi s-a părut util, dacă vi s-a părut informativ și ok, dați un share, un like și un subscribe.